ați revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, iar astăzi vorbim despre sindromul post-traumatic. Inițial, sindromul de stres post-traumatic a apărut la soldații care veneau din război. Aveau parte de experiențe în care le era pusă în pericol viața, vedeau prietenilor, camarazilor, cum erau spulberați, imagini oribile, terifiante, care continuau să urmărească și după ce se întorceau acasă. Simptomele pe care ei le manifestau, această izolare de lume, aceste flashback-uri, amintiri care le bântuiau zilele, starea de teroare, de frică permanentă și practic inabilitatea lor de a se adapta la o viață liniștită, în siguranță, a fost încadrată în acest stres post-traumatic. Diferența este că, deși încă în zilele noastre mai există războaie și mai există acest sindrom post-traumatic, cumva simptomatologia a evoluat și s-a transformat. Deși încadrarea în DSM, adică Manualul de Statistică Diagnostică a tulburărilor mentale și psihice, a identificat stresul post-traumatic în condițiile clare în care este pusă viața în pericol a propriei persoane sau a celor dragi și reprezintă acel șoc care produce partea aceasta de efecte adverse pe termen lung, care poate să apară atunci sau după ceva timp, la o lună sau la 3 luni de zile după, însă este atât de persistentă încât afectează calitatea vieții și funcționarea normală a persoanei și s-a cercetat faptul că traumele care produc un sindrom de stres post-traumatic nu sunt doar acelea din război, din accidente rutiere, din accidente grave, ci poate fi și moartea subită a unei persoane dragi sau chiar conviețuirea într-o relație toxică pe termen lung. S-a considerat că această parte de traume se extinde pentru că manifestările au fost aceleași. Persoane care sunt supuse unui abuz psihologic și emoțional pe termen lung suferă modificări la nivelul sănătății mentale, la nivelul sănătății fizice și totodată a capacității de adaptare și de funcționare normală. A fost identificat și cu siguranță este un lucru pe care puteți să-l observați și dumneavoastră la modul obișnuit, curent, cu persoane care au trăit în relații toxice 10, 15, poate 20 de ani, care nu mai sunt la fel, care s-au transformat, s-au schimbat în persoane care nu mai seamănă cu cine erau înainte de această experiență prelungită. Este adevărat că poate nu există acel șoc intens de la un eveniment anume, ci sunt persistente aceste șocuri care presupun anularea personalității, manipularea mentală în ideea în care ceea ce crezi ca om, cum evaluezi și identifici realitatea din jurul tău este pusă sub îndoială. Capacitatea ta de a gândi, de a lua decizii este pusă sub îndoială până la un moment dat când ajungi să-ți pui și tu semne de întrebare dacă mai gândești bine sau nu. Acela este momentul când sănătatea mentală începe să fie afectată, iar continuând pe această direcție prin contaminarea cu o persoană cu o tulburare de personalitate sau o tulburare psihică, produce aceleași efecte ca un sindrom de stres post-traumatic. Este adevărat, mi s-a întâmplat să văd persoane care, ieșind din relații cu alte persoane toxice, cu
persoane cu tulburări psihice manifestă aceeași simptomatologie ca în sindromul post-traumatic de la război al soldaților, care a implicat acel șoc amenințător asupra vieții despre care vorbeam mai devreme. Personalitatea se schimbă în sensul în care intră într-o stare de hiperprotecție, hipervigilență. Aceste persoane își pun întrebări în permanență despre realitate, dacă ceea ce văd în jurul lor așa este sau nu. Se întreabă în permanență dacă gândesc corect sau nu. Se întreabă în permanență dacă reperele pe care le au sunt corecte sau nu. Practic se alienează de ceea ce este normal, natural, firesc. Își pierd încrederea în sine și totodată își pierd identitatea. Nu mai știu cine sunt. Atât de mult timp au stat în umbra unei persoane care le spunea că nu sunt bune sau nu fac ce trebuie sau nu gândesc cum trebuie sau deciziile pe care le au sunt total proaste, ajung să creadă că nu sunt bune de nimic. Își anulează propriile credințe, valori, speranțe, dorințe, așteptând doar să li se spună cum trebuie să fie, doar ca să fie bine, ca să fie liniște, ca să-l vadă pe celălalt mulțumit. Ei bine, pe termen lung, aceste reacții implică, inclusiv la momentul la care se produce această separare, să intre sindromul de stres post-traumatic, care se manifestă inclusiv cu retragerea, evitarea acelor elemente trigger, elemente declanșatoare care îi amintesc de ce a fost înainte. Dacă face eforturi să fie o persoană normală, tipică, la fel ca toți ceilalți, dar la un moment dat se întâlnește cu cineva care seamănă cu partenerul de cuplu pe care l-a avut și a fost relația toxică, va intra automat în aceleași comportamente, va ajunge din nou să se întrebe dacă gândește bine sau nu gândește bine, dacă simte corect sau nu simte corect. Ajunge să-și anuleze emoțiile la nivelul la care să fie atât de încordată persoana respectivă, încât totul pare suspicios, totul pare amenințător. Apare iritabilitatea, irascibilitatea, confuzia privind ceea ce ar trebui să facă sau nu, privind inclusiv cine este. Apar flashback-urile, amintirile intruzive care nu lasă să trăiască, insomniile, tulburările de memorie, tulburările de atenție, tulburările de alimentație. Persoana, practic, nu mai poate să se bucure, este incapabilă să-și trăiască o viață normală, pentru că mai ales nici nu mai știe ce înseamnă o viață normală. Abuzul psihologic este la fel de puternic ca abuzul psihic. Acesta se numește sindromul de stres post-traumatic complex, pentru că nu mai implică un eveniment dur, șocant, care să producă un efect de apărare la nivelul psihicului, ci pur și simplu o serie de evenimente constante care conduc către senzația de pericol, de pierdere, pierderea de sine care este la fel de periculoasă cum este pierderea vieții. Știți foarte bine, în momentul în care mă gândesc că ar putea să se întâmple ceva, să-mi pierd viața, deja îmi restructurez toate ideile, toate gândurile către protecție. Cum să fac să supraviețuiesc? E bine, în abuzul psihologic există același mecanism. Cum să fac să supraviețuiesc? Cum să fac să duc toate lucrurile acestea? A existat de asemenea și există încă și sindromul Stockholm, în care victima se îndrăgostește de abuzator. Nu se îndrăgostește pentru că îi plac calitățile sale,
ci pentru că este singurul mod de supraviețuire în care poate tolera abuzul care îi se aduce. Același lucru se întâmplă și în cadrul relațiilor toxice. Victima care nu apucă să conștientizeze că este vorba despre un abuz și este într-una acuzată și anulată ca personalitate, crede și folosește ca mecanism compensator de supraviețuire această falsă îndrăgostire și această idee că trebuie să te sacrifici ca să fie bine. Că nicio relație nu este perfectă, nicăieri nu sunt lucrurile doar roz și atunci trebuie să tolerăm astfel de discuții, astfel de contradicții, de certuri, de nemulțumiri, doar ca să fie lucrurile bine și să fie o persoană bună și un partener sau o parteneră potrivită. Însă abuzul psihologic este insidios spre deosebire de abuzul fizic, spre deosebire de evenimentele traumatice în care avem clar o raportare că a fost un lucru rău, doar că obsedează acele imagini, acele secvențe și starea de frică nu mai trece. În abuzul psihologic nu este prezentă această conștientizare a producerii de rău, a efectelor pe termen lung și atunci cumva victima consimte la acest abuz fără chiar să realizeze că este un abuz. Pentru că am auzit de multe ori expresii de genul victima este vinovată pentru că a rămas în relație, pentru că n-a plecat, pentru că nu și-a dat seama. Cum a putut să nu-și dea seama? Pentru că totul era evident pentru cei din jur. Da, pentru cei din jur este evident, însă manipularea folosită în astfel de situații și mai ales în relațiile toxice accesează anumite zone subconștiente de care ajungi să fii cumva conștient mult prea târziu. Singurul lucru care oferă cumva posibilitatea trezirii, dacă pot să o numesc așa, sau conștientizării faptului că nu este în regulă ceea ce se întâmplă și este un abuz, este doar senzația, sentimentul, emoția, nevoia de a pleca, de a mă separa. Aceasta apare întotdeauna, doar că într-un mod clar persoanele victime ajung să se păcălească singure în numele unei iubiri care nu există, practic. Trauma de neiubire, că o să o numesc așa, pentru că sunt mai multe tipuri de abuzuri și mai multe posibilități, dar per total este tot trauma de neiubire, este mai puțin vizibilă și este ușor de păcălit de către abuzator prin cuvinte frumoase și promisiuni care nu se îndeplinesc niciodată. De asemenea, prin crearea unei iluzii, a unei relații cu totul speciale și deosebite și a unei iubiri dincolo de orice. Ideea de bază este noi doi împotriva tuturor, numai tu mă ajuți, numai eu pot să te iubesc așa. Sunt cuvinte cheie care apar în relațiile toxice, pe care persoanele cu tulburări de personalitate le folosesc frecvent. Le folosesc tot dintr-un mecanism de supraviețuire pentru că au nevoie să păstreze victima, nu-și doresc acest lucru, dar au nevoie și atunci din supraviețuire devin foarte determinate și foarte abile în acest joc de manipulare perversă. Pe de altă parte, victima, în vulnerabilitatea sa, a sincerității, a onestității și a implicării depline, ajunge să creadă în aceste lucruri și să pună pe plan secund ceea ce simte, să ignore semnalele de pericol
și să creadă că această relație, această iubire poate supraviețui și ar fi un pericol și păcat să o piardă. Din senzația de pericol, de pierdere, ajunge să-și ignore toate instinctele care ar putea o proteja. Așa ajunge victima să rămână într-o relație toxică și să se simtă captivă acolo, într-o semi-conștientizare. Niciodată nu realizează adevărata amplitudine a jocului manipulării și a efectelor dezastruoase pe care le are pe termen lung. Însă, dintr-un motiv sau altul, dacă la un moment dat această relație toxică se rupe, apare sindromul de stres post-traumatic complex. Nu funcționează exact ca la război, doar că este mult mai insidios și mult mai persistent. După o relație toxică pe termen lung, de 10-15 ani, persoana rămâne marcată pe viață și va avea în permanență tendința să se reîntoarcă la acele emoții și trăiri pe care le-a avut în relația toxică. Mai mult decât atât, perioada de recuperare este destul de lungă și amprentată de tristețe, disperare, anxietate, furie, depresie, pentru că odată ce anulăm o personalitate, este destul de dificil să o recuperăm sau să creăm alta și cu atât mai puțin este extrem de complicat să creăm o personalitate puternică care să reziste la noile provocări și la eventualele recidive ale relației toxice. Tocmai de aceea sindromul de stres post-traumatic despre care vă vorbesc este foarte prezent post o relație toxică. Acum este adevărat, este dur, durează mult timp, necesită efort, necesită mult suport și rezistență, însă este infinit mai bună această variantă decât rămânerea în relația toxică, pentru că odată ce se produce anularea personalității, posibilitatea de a o recupera într-o relație toxică este nulă și nu are nicio perspectivă de viitor. Lucrurile merg doar din rău în mai rău pentru că există precedentul că s-a putut prima dată și atunci nu avem cum să ne întoarcem la ceva bine, nu are cum să devină bună o relație toxică pentru că n-a fost niciodată și pentru că nu există acest reper, nu există posibilitatea, nici măcar concepută, a unei relații sănătoase, armonioase și mulțumitoare. Dacă ar fi existat această posibilitate, ar fi fost de la început. Și știu, unii dintre dumneavoastră vor spune, dar la început a fost bine. Dacă v-aș invita să faceți o introspecție mai profundă, o să vedeți că și la început semnele au fost prezente, doar că manipularea nu era atât de puternică și cerința, obligativitatea, constrângerea să renunțați la cine sunteți nu era atât de evidentă și de prezentă, așa cum a devenit ulterior. Tocmai de aceea, o relație toxică nu are cum să devină bună pentru că n-a fost niciodată bună și nici nu ar avea cum, pentru că n-ar avea cu cine. Persoana care creează o relație toxică este însăși o persoană cu tulburare, care este incapabilă să creeze relații sănătoase. Deși sindromul de stres post-traumatic este un sindrom sever, care necesită foarte mult tratament și foarte mult timp de recuperare, se poate recupera.
cu o singură condiție extrem de importantă: izolarea completă de factorul stresor. Nu putem să facem o recuperare în contact cu factorul stresor. Nu putem să creăm o personalitate rezistentă și puternică atât timp cât factorul care a destabilizat este în continuare prezent și în continuare își face simțită prezența și influența. Astfel, întotdeauna există o alegere. Soldații aleg să nu se mai întoarcă în război sau războiul se încheie. Însă când este vorba despre războiul vieții, privind relațiile toxice, este o opțiune și o provocare continuă și permanentă. Vestea bună este că se poate și există oameni care au trecut prin acest lucru și au depășit această etapă și și-au recuperat viețile. Mai mult decât atât, există și oameni specialiști care pot ajuta în tot acest proces. Dar, întotdeauna, alegerea va aparține. Sunt psiholog Elena Harburg, gazda dumneavoastră și până data viitoare, rămâneți în echilibru.